Idealizarea este la fel. Este cel mai cel, cea mai cea, este tot ce mi-am dorit, este aici, voi fi pentru totdeauna. Fapt care, cu derularea relației, începe să se estompeze pentru că borderline-ul are contact cu persoana reală. Chiar dacă idealizează, la un moment dat face coerența între ideal, imaginea ideală pe care a creat-o și personajul real. Este o combinație în percepția borderline-ului despre partenerul sau partenera sa, este o combinație între imaginea idealizată și persoana reală. Doar că atâta timp cât relația derulează și acel entuziasm exagerat care era la început, specific îndrăgostirii de altfel, dar trăit în mod exagerat de către borderline, începe și se estompează și trebuie să trăiască în viața reală cu o persoană, indiferent cine ar fi, dar în mod special partenerul sau partenera sa, începe și pierde această idealizare. Și cu cât pierde această idealizare, începe și se teme din ce în ce mai mult de relație. Pentru că în momentul în care face idealizarea, scopul borderline-ului este să facă fuziune. Că de aceea vorbeam mai devreme despre relația de dependență. Este o dependență de ambele părți. Pentru că borderline-ul oferă atât de mult, pare perfect, pare minunat, se donează pe sine, ceea ce este extrem de îmbietor și de plăcut pentru celălalt. Însă borderline-ul, chiar și când face aceste lucruri, continuă să fie oscilant și capricios, ca atare îl forțează pe partener să vină către cu atenție, cu grijă, cu preocupare, făcând această fuziune bazată pe afectivitate, pe emoționalitate pozitivă, borderline-ul predă responsabilitatea gândurilor sale, a trăirilor sale emoționale, le plasează la partener. Se creează această dependență. Borderline-ul are nevoie de partenerul său ca să regleze emoțiile, să îi țină linia coerentă și să-i țină scopul și sensul în viața aceasta. Pentru că spuneam la început despre criteriile de identificare că în general borderline-ul este caracterizat de ideație suicidară și comportamente de tip tentative de suicid, tentative reale care nu sunt demonstrative, nu sunt ca să atragă atenția, ci în mod serios se gândește să-și ia viața. Și atunci când vorbim despre această fuziune pe care o face, îi plasează partenerului toată responsabilitatea vieții sale, a gândurilor, a emoțiilor în mod special și totodată și a faptelor, implicit și consecințele. Astfel, borderline-ul depinde de partenerul său. Când vorbim despre această fuziune prin idealizare, o regăsim și la narcisic. Capacitatea narcisicului de a desprinde omul real de ideație este diferită și este mai amplă, pentru că borderline-ul face o idealizare a persoanei, pe când narcisicul face o idealizare doar a unei imagini pe care și-a făcut-o despre persoana respectivă.